sunt aici, dă-mi din nou invite-ul ăla, hai. Facem mai sper, nu? Cum, dădeam, așa. Cant, te-ai dat pe unt, revenim asta în cameră. Radeș. Nația ta de om, hai. Nu ești bine deloc. Bine, morți-mă de Mui coace. de copil. Mui Nu! Te-am picat, nu! te-au luat bătuș. Ce pula? Te-am lansat în spațiu, nația ta de copil. Treci încoace. Nu! Treci încoace, nația ta de copil. Te lasezi pe Pluto, auzi ci că la el să facă TikTok. Ci că la el vrea să facă TikTok. Dumnezeu mă! Ce dracu! Ce mai am? Bă, Oh boy, I'm about to get my kunai. Vino încoace. Ești, Radeș. văd că pot să fug. Ce Ce dracu, mă! Tipici plante? Dumnezeu mătii. Copilii, du-te la du-te la măta, Pula mea, copii ești pe retardat. scața scării. Copii retardat. Dai cu cunările, ti crezi Naruto. Dumnezeu mătii. Ti crezi Naruto. Ti crezi Naruto. Dar nația ta de copil. Nația ta de copil. Ce asta, o grenadă? Ce pula mea? Și acum am ok și am deblocat cam tot pe aici. Where you at? Ce dracu! Nu, îți mort! Mă uit la el, mă uit la el. Da. Unde ești, fă? Nu. Nu! Nu! Îmi pare rău! Wattles. Treci încoace. Nu. Treci Treci încoace. încoace. La bătăiță. I want to pick some flowers in my bag. No, you don't. Au! Cine? Ce continui? I'm granny. Mamă, ce fain e jocul ăsta. Oh, nu. Nu? Ce găsit acolo? Pula mea! Ce pula mea? Nu! Nu ți pula mea de copil handicapat! Nu! E mai backyard, nu frontier, n-am de... Treci, fă, femeie. Nu pot să sar prin geam. Hai să văd cum ești. Ușă! Am uși. Bă, unde dracu ești? Că-s afară și nu te găsesc. Unde ești? Nu îmi spune că tu ești în casă. Not me. Tu ești... gata, tu ești în spate. Păi da, în backyard. Stai, ce? Nu. Fă, unde ești? Unde ești? Da, hai, fă, bunico, bumăre. Unde ești, bumăre? Zoomere. Au! Ce pula mea? Îți dau un șpiț în gură din nu mai știi ce cu viața ta. Asta e pentru că mi-ai furat alocația. Ce dracu-i cu... Dumnezeu mă din! Deci mă energy to kiss the bush! Dă-te pula mea de prost! Unless... Trebuia să băgăm așa. Au! Dumnezeu mă din! Copil prost! Copil prost! Bunico, nu! Nu! Au! Nația ta de femeie. Așa, mersi, m-ai dus la floare. Ce ai în mână? Ce pula mea? Ce pula mea? Nu mai am căcat dintre ăla.
Interact, nigga, interact. Ce pula mea, de unde găsești alea? Sticle, Dumnezeu mătii. Nu. Au! Dumnezeu tău. Hai, I can't remember what I... Au! Dumnezeu mătii. Ia uite un stun, ieși de aici. Hai să văd ce faci după asta. Ai, nu. Fug. Mă ascund. Come try me. Ia hati cum vine curva. Curva. Curva vine după mine. Am două dintre astea în mine. Sunt mai tic ca... Baba Yaga, frate. Ia uite, mai e un stun aici, alea pe ăsta full. Ia uite, viață, șmecher. Unde ești, fă? Granny, hai să ne jucăm catch. Ești în morți, mă, de copil. Oi! Ți-am dat? Nu. Fă femeie, trece un coace. Vezi că am stun, stai departe. Trece un I coace. have to need my dementia pills. I think they're in the green pill, ok. Face! Nu! Nu mai dat damage! Am reușit să o arunc înainte să-mi șutez. Încă Să mă șutez în Pluto, Da. frate. Nața ta de femeie. Nu! La joc kill mai am. Da! Dementia pills. Hai. Gata, mi-am Ce luat. dracu e asta? Clean up all the clothes Yes! in my room. Oh my lord, ce pula? Nu! Gata. Nu-i nic aici, ce prostii. Nu! Au! Stupid. Copchili? Stupid aia snake. Au! Nația ta de copchil. 100 HP de fapt. Nu! Copchil! Deci noroc, nu! Bă! Vin la tine copil. Treci încoaci. Da, să crezi tu, nu. Așa, stai acolo. A, nu. Tu stai acolo. Au! Tu stai acolo. Boy! Oh, fuck, nu. Mari, prost. Nu! Mersi că m-ai adus aici. Nu! Au! Nu! Au! Copil! Retard! Nu! Ce ai mână, fă prostă? Nu mi se mai încarcă. N-am energie destul, corect. Vai, nația ta de copil, mă duc să iau taserul. Nu! Așa, copil, stai acolo. Mamă, dar am puțină viață, am nevoie. După asta te reseți, adică am pauza, genul, cred că eu mai devreme și o termin mai devreme. Pulan! Pulan! Nu! Pune-l! Este, băi! Nu! Pune-l! Fuck! Nu! Boah! Nu am joc. N-ai energie, lasă-mă! Ba da, am. Nu ai acum. Te dau cu capul de pereți. Te dau cu capul de capul. Nu! Copil! Ce? Ce ți-a luat de meci? Nu! Mă, că prea aproape de tine! Mamă, îți vezi ce 360-uri poți să faci cum ești prost. Ce asta zboară? Fute-i mașul morții, mătii! Nu!